Bună ziua tuturor și bine v-am găsit la Zodia Pești sau cei cu ascendentul în Zodia Pești pentru luna mai. Haideți să vedem cum va fi luna mai pentru voi. Păi, în primul rând, aici văd că vine în vizită la voi sau este cineva în casă la voi care este născut pe data de 2, sau poate pe data de 5, sau poate că pe data de 25, sau poate că are vârsta de 25 de ani. Ideea este că este o persoană sau este o dată care vă produce foarte multă bucurie. Avem aici inițiala G, inițiala T, inițiala E, inițiala chiar și Z. Avem inclusiv inițiala Z. Avem cifra 4, cifra 3. Aici văd că pentru voi luna mai în casă, în familie, este o lună destul de benefică pentru voi, o lună în care vin persoane la voi în vizită, dar în același timp văd că mergeți și voi în vizită la anumite persoane sau vă întâlniți cu foarte multe persoane, nu știu, mergând pe stradă, vă întâlniți cu prieteni din copilărie sau oricum cu persoane pe care nu le-ați mai văzut de foarte mult timp și cu care discutați și chiar reluați anumite legături și printre acele persoane, într-adevăr, sunt și persoane noi cu care creați legături. Adică persoanele pe care voi le veți întâlni în luna mai sunt persoane cu care voi veți mai vorbi pe mai departe. Sunt persoane cu care voi veți crea anumite legături mai strânse, da? Nu sunt persoane care pur și simplu trec prin viața voastră și cam atât. Pentru persoanele singure văd că veți întâlni o persoană alături de care veți întâlni iubirea, cum se spune, iar pentru cei care deja sunteți într-o relație, văd că se fac anumiți pași în legătură cu această relație, cu această persoană. Chiar persoana respectivă poate să vă declare iubirea, poate să vină cu un inel la voi, poate, da, deci face ceva romantic, face ceva încât să vă demonstreze cât de mult ține la voi. N-ar fi nimic aici exclus ca să existe o cerere în căsătorie acum, iar nunta să aibă loc peste 532 de zile, da? Undeva un an și aproape 2 ani, da? De acum încolo. Așa să fie planificată în așa fel. Știu că o să spuneți că nu o să mai aveți răbdare până atunci, că nu credeți că se va mai întâmpla un astfel de eveniment, dar uite că va avea loc. Sau poate că acum cunoașteți persoana respectivă și, așa cum am spus, peste 532 de zile are loc nunta. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Dar mi este foarte clar că aici este ceva în legătură cu 532 la voi, nu știu. Fiecare dintre voi știți ce reprezintă această cifră pentru fiecare dintre voi. Mai văd aici o situație de trio sau dacă cineva este însărcinată sau vrea să rămână însărcinată, este posibil chiar să facă tripleți, n-ar fi nimic exclus, pentru că văd că e ceva cu 3, da? E la triplu. Nu știu ce vrea să fie la triplu aici, orică e un trio, orică e vorba de tripleți, da? Dar este ceva de natura asta. E ca și cum folosiți destul de des cuvântul deci, adică deci ce urmează, deci ce facem, deci, da, e cumva folosiți acest cuvânt destul de des. Mai avem aici inițiala R, inițiala I, nu știu dacă am spus-o. Da, veștile
vin la voi fără doar și poate. Ce e bine aici este că sunt vești pozitive, chiar dacă pe moment vă șochează aceste vești pe care le primiți, nu este acel șoc negativ, este acel șoc pozitiv, pot spune, dar vă lasă puțin înmărmuriți că nu vă gândeați că lucrurile pot evolua atât de bine și în viața voastră. Da, indiferent cât sunteți voi de nesiguri că veți întâlni o altă persoană în luna mai, să știți că chiar veți întâlni această persoană. Pentru o parte dintre voi poate să fie vorba de o persoană din trecutul vostru, o persoană pentru care, să zicem, ați avut sentimente destul de importante și ați crezut că totul s-a terminat, dar uite că această persoană revine la voi. Ați crezut că persoana respectivă este o persoană destul de toxică, că este o persoană care nu vă vrea binele, dar de fapt ați realizat că lucrurile nu sunt chiar așa. Și porniți alături de persoana respectivă pe un nou drum care este de data asta foarte clar. Este un drum care e ca și cum o iei de la zero, fără minciuni, fără secrete, fără lucruri neștiute. Vorbiți fiecare ce își dorește, cum își dorește, pentru că deja vă cunoașteți și știți unde să punctați și pe ce să punctați și ce se poate repeta și ce nu. Și asta e un lucru bun din punctul ăsta de vedere. Mai văd o inițial de D, una de B, care pot face parte din familia voastră și poate să fie vorba inclusiv de persoane care poate puțin se opun în legătură cu această relație, dar lucrurile se rezolvă. Mai văd cifra 3444. O parte dintre voi să știți că la vârsta de 34 sau 44 veți întâlni persoana potrivită pentru voi, sau poate ați întâlnit-o la vârsta respectivă, dar nu v-ați dat seama. Văd aici că există un bărbat care, de fapt, nu mai este printre noi, dar acest bărbat vă veghează. Este vorba despre o persoană cu ochii căprui și cred că a avut măcar mustață, dar este posibil și puțină barbă, dar nu neapărat, dar mustață cu siguranță. Acest bărbat cred că și în momentul în care a trăit v-a mai sfătuit în legătură cu anumite lucruri din viața voastră, cum să le faceți și cum să vă organizați, dar nu cred că i-ați dat suficient de multă ascultare, însă parcă acum vă aduceți în luna mai, vă aduceți tot mai mult aminte de această persoană și cumva veți încerca să puneți lucrurile respective în aplicare, să vedeți dacă vi se schimbă viața într-un fel sau altul și da, într-adevăr, de schimbat vi se va schimba și vi se va schimba în bine. Nu este un parcurs ușor, nu este un parcurs care se întâmplă peste noapte și lucrurile se schimbă peste noapte, dar veți vedea într-un timp destul de scurt anumite realizări care vă dau mai mult elan, mai mult avânt în a vă reorganiza viața și în a face schimbările necesare în viața voastră. Chiar dacă pentru voi luna mai începe puțin mai greuț, vă simțiți mai obosiți, vă simțiți mai apatici, spre finalul lunii mai văd că vă veți da seama că puteți face ca lucrurile în viața voastră să meargă din ce în ce mai bine și deja și aveți un alt avânt în a face lucrurile într-un anumit fel pentru a fi cât mai bune. Dar, da, fiecare văd că dintre voi, chiar dacă sunteți persoane singure, veți întâlni pe cineva.
În luna mai, dacă nu sunteți singuri și sunteți deja într-o relație, văd că avansează cumva relație. Deci lucrurile încep să evolueze, mai ales pe partea de iubire. Dar asta nu înseamnă că lucrurile nu vor evolua și pe alte domenii, da? Pe partea financiară și așa mai departe, pe partea carierei. Deci ceea ce vreți să schimbați în această lună mai, să știți că se poate schimba și schimbările vor fi în bine, dar trebuie să vă decideți și să fiți siguri pe voi, pentru că văd că aici, în primul rând, siguranța, n-ați fost siguri de voi că puteți face anumiți pași într-o anumită direcție și asta v-a tras destul de mult înapoi. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!